Paula. Monica. Mă bucur tare mult. Și nu știu dacă ne ajunge timpul. Mulțumesc că ai venit în primul rând. Și mi-e greu să te introduc. Eu te introduc cum ce știu eu și restul faci tu. Completezi. Da. Ne-am întâlnit prin Petra, nu? Da. Acum, nu știu, 7-8 ani. Cam așa. Și atunci am început să fac parte de PVN, parte de mentorat, care ai organizat tu timp de 10 ani, dacă nu mă înșel. Da, 8 ani au fost în coordonare directă, dar voluntariez la Professional Women's Network în pilonul de mentorat. Deja sunt 12 ani, 12. din care 8 am coordonat pilonul. Tu. Eu. Așa am intrat eu, da? Și m-am bucurat foarte mult din cauza cu fiecare mentee am învățat și eu și a fost o provocare și este o provocare, dar în același timp este și foarte frumos. Și mai știu atunci ai fost în banking, Da. pe sector financiar, dar nu ne-am intersectat profesional. Astăzi este despre cine este Paula și mai ales ce faci tu astăzi. E un segment care m-a interesat tot timp, este educație și mai ales educație în agricultură, o educație complementară de ce există deja în România și există o educație bună în agricultură, doar sunt niște skills-uri care nu se preda foarte în amănunte. Dacă te întreb cine este Paula când nu ești în banking sau în organizare? Mulțumesc mult pentru invitație. Pentru mine este o plăcere să vorbesc despre pasiunea mea în a voluntaria pentru noua generație. Voluntariat care în final s-a tradus printr-un shift de carieră complet. O să povestesc puțin despre asta. După 20 de ani de banking, de fapt industria de servicii financiare, leasing, banking și asigurări, în care am avut o activitate de coordonare de proiecte plecând de la implementări de soluții IT până la remodelare de procese, strategie și tot ceea ce înseamnă utilizarea sinergiilor dintre companii. În acest timp am voluntariat în cadrul Professional Women's Network din anul 2010 chiar. Wow. Iată că sunt 15 ani. Întâmplarea a făcut primul contact să fie cu pilonul de mentorat, care m-a fascinat. De ce? Pentru că mi-am dat seama cât de puternică este interacțiunea dintre două persoane care cumva ajung să intre în contact și să facă un schimb de experiențe într-un mediu în care altfel nu ar fi avut ocazia să se întâlnească vreodată. Și de fapt asta face pilonul de mentorat, asigură un transfer de experiență, dar și de cunoștințe între mentor și mentee. Este, cum spuneai și tu, este un transfer bidirecțional, pentru că din această relație nu numai mentee-ul câștigă, în fiecare interacțiune, fiecare întâlnire aduce întrebări și răspunsuri de ambele părți. Mentorul, de fapt, este cel care aprinde așa o luminiță mentee-ului pe un drum pe care el a mai fost, dar câteodată unele dintre problemele sau întrebările mentee-ului sunt de fapt, sunt și întrebările mentorului. Cumva în existența noastră așa se întâmplă și ajungi să îți răspunzi și la unele dintre întrebările tale și eu sunt mentor în cadrul programului și așa mi-am dat seama cât de complexă este experiența asta. Și îți mulțumesc, Monica, pentru că de-a lungul anilor, relațiile tale și transformările pe care le-ai adus în viața menteilor tăi, printre care mă număr și eu și sunt onorată că ai fost mentorul meu la un moment dat, schimbarea pe care tu ai adus-o este cumva la un nivel mult mai adânc decât cel la care mă așteptam să fie inițial. Și am învățat că aceste discuții, aceste încercări de a răspunde la niște întrebări
sau pur și simplu o discuție, o dezbatere pe un subiect anume, duc mult mai departe față de obiectivul inițial cu care mentiul intră în această relație. Da. Este ca un labirint în care amândouă am navigat, am călătorit și în momentul în care eu am fost mentor mi-am dat seama că este același lucru. Pleci de la o idee de la vârful icebergului și ajungi cumva în alte zone pe care dacă le rezolvi, cumva și problemele de suprafață se disipează sau își găsesc rezolvarea în mod natural. De fapt, despre asta e vorba, de a găsi natural, prin resursele proprii ale fiecărui om, persoană, ale fiecărei persoane, să-și găsească propria cale și propria rezolvare. Totul e să pui întrebările corect, onest, cu sinceritate, în maximă confidențialitate, și să-și găsească rezolvarea, răspunsul, fiecare pe propria lui cale și să vorbească pe propria lui limbă. Mă fascinează că, sigur, la început avem o țintă, da? Un target, o idee de ce intră un mentee în relația asta. Și eu las destul de moale, da? Verificam dacă mai este la fel, dar tot timp miezul asta se schimbă și se deschide și Exact. Da, ajunge la un alt nivel și la altă formă care unii nu sunt conștienți, alții sunt foarte conștienți ce s-a întâmplat în relație. Eu sunt wow! Și viața îți aduce exact provocările de care ai nevoie și întrebarea este și pentru tine și pentru mine, de ce alegem în mod conștient să dăruim din timpul nostru, din experiența noastră în mod voluntar? Pentru că e vorba și de generozitate, dar și de interesul în a ne îmbogăți noi pe noi. Este un win-win. Exact. Adică de ce îmi place să fiu parte de acest Professional Women Network? M-am întâlnit cu atât de multe femei și bărbați acolo, care îmi place să fiu în relație loose, da? Nu ne vedem zilnic, nici noi nu vedem zilnic și ca un pool de oameni valoros, drag mie, care e cumva fac parte. Este o comunitate foarte frumoasă și relațiile pe care le-am construit de-a lungul anilor în PVN mi se par că aduc și au adus valoare, au dus și la schimbarea mea ca persoană și probabil că pe parcursul anilor mentorii și mentii, și nu numai mentorii și mentii, ci toți cei care voluntariază în cadrul asociației au primit ceva inestimabil și anume apartenența la o comunitate și legăturile cu niște oameni, cum ai spus tu, femei și bărbați, foarte valoroase. Întorcându-mă la cine sunt eu din punct de vedere profesional, plecând de la activitatea de voluntariat în cadrul pilonului de mentorat la Professional Women's Network, am voluntariat și la Asociația Valori în Educație, tot ca mentor pentru directori de școli, pentru că eu cred în educație, cred că educația este singura care poate la un moment dat să facă o diferență în evoluția noastră ca și popor. Cu cât mai mare educația la toate nivelurile, plecând de la grădiniță și mai ales la educația adulților, cred că putem progresa într-un mod frumos, sănătos și cred că fiecare dintre noi, așa dacă mă iau pe modelul meu și pe modelul tău, spune, este dator să învețe toată viața. Sigur. Pentru că în momentul în care te oprești, tu poți să pleci. Viața este un mod de a învăța. Iar acum 3 ani vorbim despre agricultură, acum 3 ani am făcut un shift de carieră, rezonând foarte mult cu programele de formare ale Clubului Fermierilor Români.
am acceptat provocarea de a fi parte a procesului de educație în agricultura românească. La Clubul Fermierilor Români sunt director de operațiuni, ceea ce înseamnă, e o titulatură oficială, dar înseamnă de fapt implicare în toate proiectele clubului, care nu se limitează doar la educație, deși este un pilon foarte important. Noi, în cadrul asociației, asigurăm reprezentarea fermierilor la nivelul autorităților din România și de la Bruxelles și încercăm să răspundem la întrebările și la problemele curente prin soluții profesioniste bazate pe date, pe experiență și pe realitatea din teren. Clubul Fermierilor Români are o comunitate de 1400 de fermieri membri, fermieri performanți care aderă în mod gratuit la club. Noi nu percepem un membership, ci doar așteptarea este ca ei să se implice și să vină cu expertiză și cu timpul și energia lor în a asigura o reprezentativitate la autoritățile din România și de la Bruxelles, în punctele de vedere pe care noi le prezentăm la guvern. Noi suntem un grup grup consultativ oficial al guvernului, al Ministerului Agriculturii, dar și la Bruxelles. Participăm în mod activ la prezentarea și susținerea punctelor de vedere în negocierile pentru noua politică agricolă comună. Iar în acest sens avem o activitate de reprezentare și de informare. Transmitem newslettere și asigurăm consultanță fermierilor pentru a accesa diferite măsuri de finanțare care sunt puse la dispoziție prin actualul sistem PNRR și prin viitorul sistem de finanțare care acum se negociază și nu avem încă un format oficial cum va arăta. Nu va fi la fel de favorabil ca cel de acum, asta este clar. De aceea noi milităm și facem toate eforturile pentru a educa, pentru a avea întâlniri cu fermierii performanți. Avem niște întâlniri regionale în care invităm fermierii performanți din zonă și procesatorii să vină în legătură unii cu alții pentru a asigura oportunități de business-uri adiacente business-ului lor central prin dezvoltarea capacităților de procesare, pentru că da, este momentul ca noi, ca și țară, să nu mai exportăm materie primă și să avem procesare și să avem valoare adăugată la nivelul fermei. Știm care sunt problemele din agricultura românească. Venim cu niște soluții. Una dintre soluții este partea de educare, cealaltă soluție este partea de informare. Cu cât mai informați sunt fermierii și profesioniștii, cu atât mai bine, pentru că pot să-și ia propriile decizii în cunoștință de cauză. Știm că în agricultură modelul vecinului este cel mai bun, soluțiile pe care le-a aplicat vecinul sunt testate deja de el, dar cineva trebuie să înceapă în a face această schimbare, adică trebuie să existe acel vecin care să facă și să adopte prima dată o anumită soluție. În programul vorbim de educația tinerilor, de educația celor care vor să preia business-urile părinților. În România există o problemă a vârstei celor care dețin afaceri în agricultură și noi, prin această educare, asigurăm skill-urile și cunoștințele și transformarea personală, dezvoltarea personală a acestor tineri ca să poată să știe să negocieze, să vorbească în public, să devină niște lideri în comunitățile locale, să devină o voce. Pentru mine, tinerețe, da? Din orice domeniu. E o mare lipsă în educație generală. Educație în legătură cu bani, cu finanțe, cu bancă. Da? Ce face o bancă? Da? Și de ce uneori o bancă nu-ți dă bani care ai nevoie?
mi se pare că educație financiară este ceva care lipsește crunt. Da? Din probleme cu care vin oameni la mine, știu, și din probleme cu care m-am confruntat în business-ul când am fost eu în agricultură. Partea educației acestor programe, pe lângă cursurile de dezvoltare personală, de abilități, sunt cursuri dedicate cunoștințelor practice de administrarea afacerilor, comerț cu cereale, cursuri de informații legate de utilizarea dronelor și vorbim acum despre utilizarea inteligenței artificiale în agricultură, care, cum spuneam, acum 5 ani, acum 10 ani, poate nu era nici măcar cunoștință cunoscută, era de domeniul viitorului foarte îndepărtat, așa era perceput, doar că această inteligență artificială vine peste noi mult mai repede decât ne-am așteptat și trebuie să fim foarte pregătiți în a o utiliza și să nu ne speriem să o utilizăm. În cadrul fermelor să existe o persoană care să pună la oaltă datele culese din echipamentele și utilajele pe care fermierii le au și s-au îndatorat din greu la bănci ca să le cumpere și atunci trebuie să folosească în mod inteligent toate datele pe care le au, să le integreze, astfel încât să poată lua decizii în timp real, informați și bazate pe datele din teren. Și în acest context, noi avem un proiect, se numește Specialist în informatică agricolă. Este destul de avansat ca și curicul, nu l-am lansat încă, dar suntem foarte aproape pentru a profesionaliza această nouă meserie pe care o susținem și vedem importanța ei, specialist în informatică agricolă. Este un IT specialist în fermă. În fermă. Da. În colaborare cu Universitatea de la Iași și cu Universitatea Științele Vieții de la Iași și cu USAMV din București, va fi un program postuniversitar care va furniza, sperăm noi, 1000 de specialiști în următorii 3 ani. Vom avea așa o infuzie de specialiști care să ajute în eficientizare, în cost savings și în a utiliza la adevărata capacitate inteligența artificială. Inclusiv drone, inclusiv aplicarea tratamentelor cu drona și de aici tot felul de alte beneficii care trebuie să fie cunoscute. Cu dronele, evident, avem și problema legislației care trebuie să fie adaptată pentru a le permite utilizarea. Iar venind pe subiectul digitalizare și drone și inteligența artificială și economie circulară și banking, în cadrul clubului avem 6 think tank-uri, am organizat 6 think tank-uri exact pe aceste subiecte, în care participă cei 380 de absolvenți ai programului Tineri Lideri în Agricultură, dar și absolvenții ai programului Antreprenor în Agricultură. Iar în aceste think tank-uri venim și răspundem la probleme dedicate acestor 6 teme: digitalizare, economie sustenabilă și financiară, economie circulară în agricultură, energie și management risc. Iar și participă la acest think tank fermieri? Fermieri care sunt absolvenți ai programelor noastre de formare. Și vorbeam și despre programul Antreprenor în Agricultura 4.0, care este un program dedicat specialiștilor în agricultură, persoanelor care dețin sau administrează ferme. Deci dacă prin programul Tinerii de Agricultură creștem noua generație, prin programul Antreprenor în Agricultura 4.0 venim cu informații tehnice și de substanță dedicate antreprenorilor pentru a putea decide în mod informat ce fel de business, ce fel de business, un business sustenabil și din punct de vedere financiar și prietenos cu mediul și să fie compliant cu toate
cerințele noii care politici sunt multe, agricole sunt foarte multe. Adică ați mers mult mai departe decât știu eu, de fapt. Foarte, foarte. În ultimul timp, da, ne-am dezvoltat frumos și avem inițiative foarte curajoase. Suntem o echipă mică, dar cu ajutorul comunității și a specialiștilor care vin să ne furnizeze punctual suport în proiecte, sperăm să reușim în inițiativele pe care ni le-am propus. Sigur. Alte întrebări mai personale, dacă vrei. N-am întrebat niciodată și tu spui dacă vrei să răspunzi sau tu, fizionomic, nu ești româncă. Întrebarea este bună, pentru că în ultimul timp multe persoane îmi spun acest lucru. Cred că odată cu vârsta, cumva ajung să semăn, nu vreau să dau nume, cu o actriță celebră pe care toată lumea o știe. În momentul în care lumea mă vede, cumva se fac niște legături neuronale și spune, te știu de undeva. Zic, nu știu nicio actriță. Adică lumea spune că semăn cu Julianne Moore. Nu știu dacă e chiar așa. Sau cu Emma Thompson. Da. Așa. Rădăcinile mele pornesc pe parte paternă și aici poate o să te mir. Străbunica mea era austriacă. Oh! Da. Eu aș fi spus, arăți mai mult austriacă decât eu. Deci străbunica mea era austriacă și s-au stabilit în Oltenia. Cumva nu știu cum au ajuns în București. Tatăl meu era născut în București, deci sunt jumătate bucureșteancă și jumătate sunt moldoveancă. Rădăcinile mamei vin din Moldova, din zona Vasluiului. Ei au ajuns bunicii mei au ajuns în timpul războiului în București, refugiați, în fine, viață grea și lucruri complicate, pe care n-am vrea să le mai trăim. Și așa am ajuns în București. Deci sunt jumătate bucureșteancă, adevărat, îmi place orașul ăsta. Da. Am făcut un test. Da, și? Un test. Nu am făcut. Am făcut un test. Știu că există. De curiozitate, în glumă am primit anul trecut de ziua mea un test și a reieșit că am 3% origini irlandeze, 5% austriece, 80% italian și Albania, zona de sud. Da. Da. Și diferența este din zona Ucrainei, ceea ce până la urmă e normal, că bunicii mei și străbunicii mei erau de acolo. Da. Legăturile pentru mine sunt mult mai vaste și mult mai complexe, dar asta, apropo de un popor, este mai bun decât un alt popor sau o culoare de piele este mai bun decât o altă sau e total degeaba, că suntem uniți cu toți. Ca și organizarea Asociația Clubul Fermierilor Români, este un ONG, dar este condus de un consiliu director format din 11 membri, fermieri, profesioniști, cu mare experiență, care asigură o președinție rotativă la fiecare 6 luni. Unul dintre membrii consiliului director este președintele clubului. O întrebare. Consiliul director sunt angajați sau sunt membri? Sunt membri fondatori. Acum 6 ani au hotărât ca împreună să înființeze acest ONG. Iar voluntar participă la asigurarea președinției, la asigurarea reprezentării în teritoriu, pentru că fiecare dintre ei sunt lideri în comunitățile de fermieri și toți cei care au copii care sunt la vârsta de a absolvi facultatea au trecut prin programul de formare tineri lideri în agricultură și ei, ca și fermieri,
au urmat cursurile programului Antreprenor în Agricultura 4.0. De ce? Pentru a absorbi și de a fi la curent cu noile informații legate de politica agricolă comună, legată de utilizarea inteligenței artificiale, și ei contribuie permanent la reprezentare prin apariții în media, prin consultanță, consultare. Atunci când noi, ca și club, emitem un punct de vedere către autorități, există o consultare permanentă, pentru că sunt oameni cu mare experiență și sunt antreprenori față de care am toată stima. Sunt profesioniști, sunt niște oameni de afaceri performanți care și-au diversificat business-urile pornind de la cultură mare către zona de zootehnie, cum este în Banat, cum este în Moldova, la Crame, cum este Crama Strunga, în Banat cu vitele Angus, în zona centrului, în zona culturii de cartofi, adică reprezentarea la nivel teritorial este asigurată prin acești oameni extrem de valoroși, care aduc lângă ei oameni la fel de valoroși și astfel comunitatea noastră, cei care ne fac să fim ce suntem, are un IQ destul de mare, un IQ mare și o experiență de viață și experiență de business. Experiența de business vine din eșecuri, din modul în care ai reușit să treci peste ele. Este ce nu a mers, nu? Cum ai învățat dintr-o investiție mai puțin profitabilă și cum te-ai bucurat când ai reușit să ai afaceri de succes, pornind de la o pasiune. Sunt fermieri care au înființat zone viticule, pornind de la un deal, pornind de la pasiune. Vorbește Strunga, vreau să te întreb, tu știi mai mult ce fac ei acum? Strunga? Florin Stegariu este proprietarul Cramei Strunga și are o zonă de cultură mare. Acum se diversifică și pe zona de zootehnie, cu vite Angus. Florin este exemplul, exponentul noii generații de fermieri care demonstrează că se poate. Și că în Strunga, unde este Crama Strunga astăzi, era filiala noastră, NHR, pentru zona de nord. De acolo ne-am mutat la Iași. Dar când am plecat eu și din zonă și din business, nu cred că au produs deja vin. Acum sunt la momentul la care au câștigat premii internaționale la Bordeaux. Wow! Au un vin de mare excepție și Crama a fost inaugurată chiar anul acesta. Superbă! Mă bucur. Te invit să o vizitezi. Tot în zona de Crame există și Crama Darabont, care este la Biharia. Și Crama aceasta este înființată de Betty Darabont, fiica fermierului Șandor Darabont, membru în consiliul director, iar ea, absolventă a cursurilor noastre de tinerie în agricultură și antreprenor în agricultură, a avut curajul și tatăl ei a avut curajul și o susțină în această pasiune pentru vin. Și sunt tineri de care noi suntem foarte mândri că au reușit prin pasiune și prin determinare să demonstreze că se poate. Și voință. Exemple de tineri care au reușit să devină un exponent local sunt și din zona Vasluiului, unde este domnul Dan Curduc. În zona dânsului este Alin Luculeasa, care a câștigat un premiu la Bruxelles pentru cel mai bun proiect de digitalizare a unei ferme. Ce poți să
spui despre cineva care a început cu proiectul vostru și unde au ajuns. Sigur, sunt exemple foarte frumoase. Avem 380 de absolvenți 380, wow. ai programului Tineri Lider. Deci sunt 380 de tineri care se cunosc între ei, care au un grup de WhatsApp, în care sunt extrem de activi, pun o întrebare, imediat vin răspunsuri din toată țara. Da, da. Indiferent de tipul de problemă, dacă este o problemă legată de legislație, dacă este o problemă legată de administrarea fermei, dacă este o problemă de aplicarea de tratamente. În cei 6 ani de când acest program există, acești tineri au înființat familii, au înființat ferme noi, business-uri noi. Iată cum este exemplul Betty Darabont, dar mai este, de exemplu, Cristina Ardeleanu, din zona Brăilei, care a înființat un depozit frigorific, are afaceri în domeniul zootehniei, pornind de la cultura mare, adică există această nevoie stringentă de a diversifica business-ul în condițiile actuale în care prevederile noii politici agricole o să diminueze subvențiile și atunci trebuie să iei cele mai bune decizii de business informate ca să poți supraviețui și nu numai supraviețui, să fii un fermier performant care să-și asigure venituri pe măsura muncii și a investiției, recuperarea investiției, despre asta este vorba. Agricultura în România se bazează, are niște resurse enorme, da? De un pământ care este extrem de fertil, extrem de bun, care are zone mari în care poți să faci agricultură mare, dar poți să faci și toate segmente din agricultură. Legume din România, ce vorbim? Da? Și adică tot ce îți trebuie să ai succes, nu doar în țară, dar și la export, pentru produse extraordinare. Dacă ceva nu merge, ok, poate să fie un an fără ploaie, poate să fie un an cu multă sau cu grindina, dar în rest este de management, este de educație, este de leadership. Că dacă compar România ca potențial agricol și la un moment dat m-am saturat de cuvântul potențial, dar acum s-a schimbat. Potențialul a început să fie preluat. Da? Și de asta mi se pare ce faceți voi este extraordinar. Vă felicit, te felicit. Mulțumesc. Eu sunt foarte fericită că am făcut această schimbare de carieră, pentru că, pornind de la partea de voluntariat, mi-am dat seama că îmi doresc să folosesc toată experiența pe care o am din zona de servicii financiare, management de proiect, într-o zonă în care să las o urmă, să pun o cărămidă la evoluția. Dar, Paula, tu zici că așa manager de proiect, dar proiectul care cunosc eu a fost o fuziune segment bancar. Aia nu mai e un proiect oricare, adică asta e... Da. Ai niște skills, ai niște... Am avut oportunitatea de a fi în echipa în echipa de înființare a Porsche Bank în România. Pe vremea aceea și ulterior. N-au fost multe bănci care s-au înființat de la zero. Așa a pornit experiența în zona de banking, după care am contribuit, am răspuns de proiectul de integrare dintre Idea Bank și Volksbank, Idea Leasing și Volksbank Leasing, inclusiv integrarea și utilizarea
redesenarea proceselor de afaceri cu brokerul Volksbank Leasing. Adică asta nu sunt Implementat un proiect manager de un proiect. Cred că nu-mi place să fac lucruri simple. Cumva mă Trebuie să fie un pic... Trebuie să fie puțin complicat și puțin ceva care lumea spune așa ceva nu se poate face. Da. Da, îmi trebuie provocarea asta. Uitându-mă în urmă la 20 de ani de procese, desenare de procese, până la urmă e vorba despre oameni, este vorba despre cum poți să faci lucrurile mai simplu, altfel. Da, e vorba de inovare. La ideea leasing am implementat aici a fost o chestie de inspirație, nu știu. În 2019 am implementat semnătura electronică a contractelor. Am fost prima firmă de leasing din România care a implementat lucrul acesta, chiar cu o lună înainte de pandemie. Asta ne-a asigurat semnarea contractelor în perioadele în care oamenii stăteau închiși în casă. Incredibil. Da. Și e o inspirație asta. Da. Asta că vorbim despre inovație și la vremea respectivă era o inovație lucrul ăsta. Dacă te întreb, care a fost privat sau în business cel mai grea lucru prin care ai trecut? Cel mai dificil? Știi cum e? Percepția noastră, cel mai greu lucru este de obicei un lucru care a fost greu și peste care am trecut. Da. Sunt lucruri grele peste care nu poți să treci. Și încerci să le internalizezi și să-ți dai seama ce ai greșit. Dacă vorbesc despre cea mai mare provocare profesională, au fost mai multe, dar cea mai... Vine rapid. Așa. Prima a fost, am coordonat proiectul de denominare a leului. Denominarea leului, da, când s-au tăiat cele 4 zerouri. Ok. Când din 10.000 de lei am avut un leu și am coordonat proiectul care cuprindea activitatea de leasing și activitatea de brokeraj în asigurări și cumva într-o noapte, în data de 30 iunie, întâmplător era și ziua mea, toată ziua, până la deschiderea zilei de 1 iulie, toată noaptea respectivă, a trebuit să ne asigurăm că toate datele au fost migrate corect la a 4-a decimală și că scadențarele clienților n-au fost afectate, nici pe leasing, nici pe asigurări. Toate soldurile din contabilitate au trebuit să fie migrate corect, astfel încât, mi-aduc aminte, aveam facturare pe 5 iulie, facturile care s-au emis pe data de 5 iulie să fie absolut corecte, la o bază probabil de 10.000 de clienți, dacă nu mai mult, mi-aduc aminte exact. Aceea a fost cea mai mare provocare profesională, pentru că era cu ceasul și nu îți permiteai să greșești. Și a fost un mare succes. Apropo de asta, 4 zerouri, a fost un timp relativ scurt în care în România s-a vorbit de milioane de lei. Și astăzi, nu știu, 20 de ani după... Tot în milioane. Tot în milioane băi, lăsați-mă în pace cu milioane voastre. Dar întreb, în Austria, în cât timp au transformat oamenii încă în șiringi? Păi, în cap. În mulți ani, mulți, 5-6 ani. Eu, de exemplu, în care nu mai am fost acasă. Dar de vorbit, nu. Asta este și o provocare pentru România, dacă trece în euro, din cauza... Nu știu, nu mai explic de ce, dar nici nu trebuie să înțeleg. Totul s-a scumpit foarte mult odată cu euro. Da. Și a rămas un timp în care am zis, ok, 3 euro, asta cât este în șilingi. Dar nu mult, 2 ani, 3 ani maxim. Mie mi se pare incredibil, apropo de asta, cum noua generație, care nici nu a plătit vreodată 3 milioane. Da. Deci
de la bunici, de la părinți, din casă. Și Ei calculează probabil în casă încă în milioane. Da. Deci de 20 de ani oamenii vorbesc încă în milioanele de atât. Da? Am auzit tineri, printre prietenii copiilor mei, deci vorbim de 20 de ani, vorbesc în milioane. Mama mea, care are 91 de ani, nu are nicio problemă să vorbească În lei noastre de zilele noastre. Din nou mă întorc la educație. Pentru că în a lua niște decizii informate și corecte într-un business, trebuie să lucrez cu noțiunile, cu unitățile de măsură corecte. Da, Eu sunt inginer. Sunt inginer. Am terminat Politehnica. Cunosc destul de mulți oameni care au terminat Politehnică și s-au dus în complet alte domenii. Am terminat facultatea în anul 1992, în perioada în care era o mare bulversare. Ce ar putea să facă un inginer în momentul în care firmele se închideau, privatizări, nu ne uităm în urmă ce a fost atunci. A fost o perioadă foarte grea. Da, a fost. Da. Foarte grea. Și am lucrat la calea ferată o perioadă, 15 ani. 15 ani? Da, am lucrat la Societatea Națională de Căi Ferate, așa ne duce viața, vezi, la departamentul, așa se numea, Departamentul de Strategie și Planificare. De atunci. Deci de atunci, cumva fiecare dintre noi ne urmăm ceea ce ne place în mod natural și către ceea ce suntem în mod natural îndreptați să facem. Paranteză. Acum, deci în acea perioadă, nu mai spun anii că vârsta e doar un număr, în acea perioadă, deci vorbim de anii 1995, 97, da, am lucrat la studiul de fezabilitate pentru reabilitarea coridorului 4 paneuropean, linie de mare viteză, între București și Arad. Atâta vreau să spun. Ok. Deci studiul de fezabilitate a fost făcut în anul 1995, suntem în anul 2025 și încă nu există. Știu. Am o mică poveste de asta. Am avut o întâlnire de oameni de afaceri austrieci în București. Și cumva, și dacă presa a fost evident prezentă, noi ne-am simțit ca acasă, între noi. Da? Și un coleg a zis, tare și mare, zice, păi, un tren de la Arad la București durează, nu știu, are nevoie de nu știu câte ore. Asta înseamnă o viteză așa, care eu cu bicicletă uneori sunt mai mare. Da. Păi, nu a doua zi, a fost deja internet. Adică nu a terminat speech-ul, a fost peste tot. Austriacul cu tare firma a zis că trenul de la Arad la București merge mai lent decât el. A fost, da. Știi când face un tren de la București la Craiova? Astăzi, weekendul trecut, am fost la Craiova. Și am venit eu cu ideea că ce-ar fi să mergem cu trenul. În condițiile în care există acest drum expres extraordinar. Dar mi-a fost frică. Mi-a fost frică de aglomerație și 5 ore și jumătate. Cum să faci? Cum să faci 5 ore și jumătate la Craiova? Un drum pe care acum cu mașina pe autostradă îl faci în 2 ore și un sfert. Cât merge? Da, asta e pe Turero. Nu am fost niciodată la cale ferată, dar știi de ce e dureros pentru mine? Din cauza că cale ferată este un mod de a călători ecologic. Da? Și nu doar călătorii, este de a transporta marfa prin tot Europa. Oriunde te duci în România, este plină de camioane. Plin, camioane peste tot. Exact. Zi, noapte, duminică, sâmbătă, uneori au zis că duminică nu au voie, au voie peste tot. Și aia e mod de transport, nu este cale ferată.
Și nu mă mir, din cauza cine mai așteaptă 5 ore de la Craiova dacă camionul ajunge în 2? Când lucram la calea ferată pe vremea aceea, ceferiștii reprezentau a doua armată a țării. Era un statut, Da. erau profesioniști, nu neg, și acum pot fi profesioniști. Nu-mi dau seama din ce motive lucrurile astea nu se întâmplă, nu se Nu realizează. se întâmplă în toată Europa. Lobby-ul de camioane, de transport pe stradă este atât de mare încare calea ferată nu are nicio șansă, fiind și în cele mai multe țări Da. naționalizat. Oameni sunteți voi angajați în clubul fermierilor. 10. 10 oameni. 10. 10 oameni produc o educație. Cum spune directorul, Dacă, lasă Da. un moment. Dacă facem același lucru care faceți voi cu 10 oameni și cu mulți care au voluntariat din cauza simt interes, dacă mâine face astfel de program oricare ministeriu, agricultură, educație, nu știu ce, au nevoie de 500 de oameni în administrație și au jumătate de studenți. de ce am decis să fac acest shift de carieră? În urma unei discuții în care Florian Ciolacu, directorul executiv al clubului, la prima noastră întâlnire, mi-a zis: scopul nostru este să avem 1000 de tineri trainuiți, pregătiți pentru a asigura schimbarea în agricultură. De ce 1000? Pentru că 1000 reprezintă o masă critică Da. prin care poți determina schimbarea în mod organic. Da. Și profund. Da? Și cu fraza asta am zis: a luat. ok, Da. pentru această misiune în viața asta vin să asigur ce pot eu, partea de back office a întregii mașinării, că de fapt cu asta mă ocup. Da. Asigur toată partea de back office a acestor programe. Da. Fantastic. Și am niște colegi minunați și avem niște parteneri de afaceri care ne susțin și care susțin programul. AgriCover este cel care susține integral programul Tineri pentru Agricultură. Este declarația CSR a grupului și sunt foarte mândră că reușesc să susțină acest program de 6 ani și continuăm. În octombrie vom începe ediția a 7-a. De ce? Pentru că educația este cea care va duce înainte agricultura din România.